Nu ne dorim neapărat să câștigăm un proces. Ne dorim neapărat să respirăm aer curat. Comunitatea din Ciulnița se confruntă cu mirosuri îngrozitoare, poluarea aerului și apei, cauzate de cea mai mare companie de procesare a deșeurilor animaliere din România. Noi ne-am organizat în această asociație tocmai din acest motiv, pentru că autoritățile locale și compania, nu mai vorbesc, nu aveau niciun fel de reacție. Faptul că noi, persoane fizice, sesizam autoritățile locale, în speță Agenția de Protecție a Mediului, Garda de Mediu, Direcția de Sănătate Publică, am mers chiar la discuții cu conducerea acestei fabrici și nu s-a întâmplat nimic. Împreună cu mai mulți vecini am hotărât să înființăm o asociație pentru a putea lupta instituțional cu ei, dar acest lucru a deranjat foarte tare. În momentul în care noi am formulat plângeri în instanță, ei s-au gândit să ne intimideze și aici mă refer la această companie și ne-au cerut despăgubiri sau mai bine zis ne-au chemat în garanție, nu ca și asociație, ci ca membrii persoane fizice pentru suma de 20 de milioane de euro. Există un alt mecanism și cum a fost cazul în acest litigiu despre care se vorbea, de drepturi procesuale exercitate cu rea credință, acea chemare în garanție cu o sumă de 20 de milioane de euro, evident disproporționată și cu un scop de a intimida. Din fericire, nefiind depusă suma solicitată de instanță, nu a mai fost analizată și instanța a și amendat partea respectivă cu o amendă pentru abuz de drept. În codul nostru de procedură civilă din România, amenda poate fi între 100 și 1000 de lei pentru exercitarea unor astfel de tactici cu rea credință. În același timp se pune problema unui echilibru dacă efectul de descurajare e unul mult mai mare față de o amendă pe care, de exemplu, o companie cu cifră de afaceri foarte mare ar suporta-o de 1000 de lei. Aș vrea să spun că am speranța că se va rezolva, dar din păcate nu pot să spun lucrul ăsta, pentru că în continuare instituțiile nu fac ce trebuie, deși au fost măsurători efectuate tot la presiunea publică de către Agenția Națională pentru Medii și Arii Protejate și s-au constatat depășiri ale hidrogenului sulfurat, care este un gaz destul de toxic. Nu a fost luată absolut nicio măsură și nici nu ne-a fost comunicat ce s-a întâmplat în această situație. Garda de Mediu vine, constată, dă amenzi și cam atât, iar noi rămânem cu mirosul. Noi spunem continuu că miroase, că nu putem să trăim acolo și autoritățile nu fac absolut nimic. Oamenii sunt destul de resemnați. Lupta asta este susținută de o mână de oameni. Putem să spunem că suntem un ONG de cartier, că practic asta suntem. Oamenii sunt speriați, resemnați, cu frică de repercursiuni și atunci doar o mână de oameni nu poate mișca foarte tare lucrurile, doar că noi vom continua să punem presiune publică pe ei și nu vom renunța până când nu vom respira aer curat la Ciulnița. Atunci când oamenii lucrează împreună și din păcate nu avem foarte des acest exercițiu de a lucra unii cu alții, pentru că și în comunitățile mici ele sunt pline de neîncredere. Nimeni nu are încredere în nimeni, îl consideră pe celălalt că urmărește alte interese, care au o agenda ascunsă și așa mai departe. Și neîncrederea asta ne afectează de fapt ca societate în ansamblu, pentru că nu vom fi capabili niciodată să lucrăm împreună pentru niște cauze mai mari în care credem. Așa că invitația mea e să fim solidari, să îi vedem pe oamenii care fac eforturi și se luptă pentru cauze în comunitățile noastre, să-i sprijinim, să fim alături de ei, chiar dacă această formă de solidaritate nu înseamnă decât o încurajare sau o donație cât de mică sau orice formă de sprijin, sau un share pe Facebook sau o asumare clară în spațiu online. Și lucrurile astea contează foarte mult pentru că acei oameni nu trebuie să rămână singuri câtă vreme luptă pentru niște cauze de care toată comunitatea va beneficia într-un final. Mi-aș dori foarte tare ca oamenii să se solidarizeze cu noi. Mi-aș dori ca cetățenii orașului Slobozia, nu doar Ciulnița, să vină alături de noi pentru că și ei suferă în egală măsură cu noi și aerul poluat ajunge și în oraș. Dar eu fiind dat un exemplu de așa nu, așa cum vorbeam și mai devreme, oamenilor le e frică de consecințe, de expunere și se gândesc de 2 ori înainte să facă lucrul ăsta și spun ce să pățim exact, ce a pățit și ea și atunci în orașul ăsta mic, fiecare dintre locuitori are ceva de apărat, un job, o afacere, ceva. Și atunci se gândesc, așa cum a spus și voi, de 2 ori înainte de a face astfel de acțiuni.
M-ar mulțumi foarte tare ca oamenii să se alăture cauzei noastre la Aer Muntenia, nu cauzei mele personale. Am avea nevoie și de sprijin juridic și de sprijin financiar, de toate felurile de ajutoare am avea nevoie.